Învățarea împiedicată de ego. Ego-ul împiedică învățarea, deoarece îi face pe oameni să le fie frică să eșueze. Eșecul este văzut ca o amenințare la adresa narațiunii de superioritate și perfecțiune a ego-ului. Când ego-ul este în joc, indivizii sunt mai puțin dispuși să-și asume riscuri, să încerce lucruri noi sau să recunoască atunci când nu știu ceva. Această frică de eșec și expunere duce la stagnare. Maestria tăcută, pe de altă parte, acceptă eșecul ca parte a procesului. Stoicii credeau că învățarea vine din îmbrățișarea umilinței, recunoscând că toți suntem falibili și că creșterea are loc adesea prin greșelile noastre. Perspectiva stoică asupra mândriei, aroganței și autoglorificării. Stoicii considerau mândria, aroganța și autoglorificarea drept vicii periculoase care împiedică adevărata stăpânire de sine. În filozofia stoică, scopul este de a trăi în conformitate cu virtutea, adevărul, înțelepciunea, curajul și dreptatea. Aroganța și importanța de sine îi îndepărtează pe oameni de aceste valori, împingându-i să se concentreze pe propriile dorințe, putere și recunoaștere în detrimentul celorlalți. Mândria și aroganța. Mândria în sens stoic este credința că cineva este în mod inerent mai bun decât ceilalți. Această mentalitate orbește oamenii față de propriile defecte și duce la un sentiment exagerat de valoare de sine. Stoicii avertizau că mândria creează o barieră în calea înțelepciunii, deoarece îi face pe indivizi mai puțin dispuși să asculte de alții sau să accepte criticile. Mândria îi îndepărtează de asemenea pe oameni de propria lor umanitate, creând o ruptură între individ și colectiv. Autoglorificarea. Autoglorificarea este actul de a-ți exagera importanța sau realizările. Ego-ul dorește atenție și admirație, iar autoglorificarea este metoda sa preferată de a hrăni aceste dorințe. Stoicii susțineau că adevărata putere nu trebuie afișată. De fapt, ei credeau că adevărata stăpânire de sine este tăcută, liniștită și adesea neobservată de ceilalți. Seneca spunea: "Nu omul care are prea puțin, ci omul care dorește mai mult este sărac." Aceasta se aplică nu doar bogăției materiale, ci și nevoii de validare. Cu cât tânjim mai mult după atenție, cu atât devenim mai săraci în spirit. Modurile subtile în care ego-ul se strecoară în viața de zi cu zi. Ego-ul nu se manifestă întotdeauna în moduri evidente. Adesea, el acționează din umbră, influențându-ne acțiunile și deciziile fără ca noi să ne dăm seama. Momentele mici, cotidiene, sunt locul în care ego-ul își face cel mai insidios joc. Căutarea laudei. Chiar și în conversațiile banale, ego-ul caută validare. De câte ori menționăm subtil realizările noastre, sperând să primim un compliment sau o recunoaștere. Această nevoie constantă de laudă menține ego-ul viu, împiedicându-ne să ne concentrăm pe deplin asupra sarcinii în sine. În loc să lucrăm pentru satisfacția personală, lucrăm pentru aprobare. Teama de critică. Ego-ul ne face sensibili la critică. Când cineva subliniază un defect sau o greșeală, ego-ul se simte imediat amenințat. Această teamă de a greși sau de a fi criticat ne face defensivi și ne împiedică să învățăm și să creștem. Stoicii credeau că critica ar trebui îmbrățișată ca o oportunitate de creștere, nu temută ca un atac asupra valorii noastre. Supraidentificarea cu rolurile și statutul.
În viața modernă, mulți dintre noi ne identificăm prea mult cu rolurile noastre, fie ca profesioniști, părinți sau membri ai comunității. Ego-ul se atașează de aceste roluri ca sursă de identitate și mândrie. Când pierdem un loc de muncă sau eșuăm într-un anumit rol, ego-ul suferă, deoarece s-a atașat prea mult de aceste etichete externe. Stoicismul ne învață că aceste roluri sunt temporare și nu definesc cine suntem cu adevărat. Stăpânirea tăcută necesită să ne detașăm de aceste etichete și să ne concentrăm pe calitățile mai profunde, durabile din noi înșine. Exemple despre cum ego-ul duce la decizii destructive, stres și nemulțumire. Decizii destructive. Luați în considerare un lider de afaceri care refuză să delege sarcini, deoarece crede că nimeni altcineva nu poate face treaba la fel de bine ca el. Această decizie poate crește ego-ul său, dar duce la epuizare și la lipsa de încredere în echipa sa. Pe termen lung, organizația suferă deoarece ego-ul liderului l-a împiedicat să împuternicească pe alții și să încurajeze colaborarea. Stres și anxietate. Nevoia constantă de validare creează un stres imens. Persoanele conduse de ego sunt mereu preocupate de modul în care sunt percepute de ceilalți. Acest lucru duce la anxietate, deoarece trebuie să performeze constant, să-și dovedească valoarea și să-i depășească pe ceilalți. Stăpânirea tăcută, pe de altă parte, aduce pace, deoarece nu este preocupată de modul în care ne văd ceilalți. Se concentrează pe puterea interioară și pe cunoașterea că suntem suficienți, indiferent de laudele sau criticile externe. Nemulțumire. Realizările conduse de ego duc adesea la nemulțumire, deoarece sunt goale. Când urmărim succesul doar pentru validare, împlinirea este trecătoare. Cu cât realizăm mai mult, cu atât ego-ul dorește mai mult, ducând la un ciclu nesfârșit de dorințe. Stoicismul ne învață să ne concentrăm pe ceea ce contează cu adevărat: virtutea, înțelepciunea și auto-îmbunătățirea. Stăpânirea tăcută aduce o satisfacție durabilă, deoarece se bazează pe creșterea internă, nu pe recompensele externe. În concluzie, ego-ul este un adversar formidabil al stăpânirii tăcute, trăgându-ne constant către validare externă, recunoaștere și realizări superficiale. Recunoscând forțele psihologice și sociale care hrănesc ego-ul, putem începe să combatem influența acestuia. Calea stoică a stăpânirii tăcute ne învață să ne concentrăm pe creșterea interioară, umilință și virtute, permițându-ne să trăim cu putere și scop, eliberați de strânsoarea destructivă a ego-ului. Numărul 4. Abordarea stoică pentru stăpânirea eului. Eul este adesea văzut ca o forță motrice în viețile noastre, împingându-ne spre realizări, recunoaștere și validare din partea lumii din jurul nostru. Dar stoicii au privit eul diferit, nu ca o sursă de putere, ci ca un obstacol în calea adevăratei creșteri și păcii interioare. În viziunea lor, dorința de validare externă, fie sub forma laudei sau criticii, este o capcană care ne distrage de la ceea ce contează cu adevărat: stăpânirea de sine. A stăpâni ego-ul înseamnă a reduce la tăcere acea voce incesantă din interiorul nostru, aceea care caută constant recunoaștere, aprobare sau superioritate față de alții. Stoicismul oferă instrumente atemporale pentru a realiza acest lucru, oferind îndrumări practice despre cum să diminuăm influența ego-ului și să cultivăm o fortăreață interioară de umilință, scop și autocontrol. Să explorăm metodele stoice folosite pentru a combate ego-ul, cum au îmbrățișat stăpânirea de sine prin acțiuni și tehnicile aplicate pentru a trăi o viață virtuoasă, liberă de greutatea validării externe.
Reflecția zilnică asupra propriei persoane. Meditații de Marcus Aurelius. Unul dintre cele mai puternice instrumente pe care stoicii le-au folosit în căutarea lor de a stăpâni ego-ul a fost practica reflecției zilnice. Marcus Aurelius, împăratul roman și filozoful stoic, a ținut un jurnal cunoscut astăzi sub numele de Meditații, unde își examina constant gândurile, acțiunile și motivațiile. Dar Marcus nu scria pentru o audiență, scria pentru el însuși, ca un mod de a-și ține ego-ul responsabil. În fiecare zi, Marcus reflecta asupra comportamentului său. Era acesta aliniat cu valorile sale, acționa din mândrie sau vanitate, sau trăia cu adevărat conform principiilor stoice ale virtuții și rațiunii. Acest act de reflecție zilnică servea drept disciplină mentală. Era o oportunitate de a observa cum influențează ego-ul deciziile sale și de a-și recalibra gândurile către umilință. Ego-ul prosperă în viețile neexaminante. Când nu reflectăm asupra acțiunilor noastre, lăsăm mândria și interesul personal să crească necontrolat. Marcus Aurelius ne amintește că doar prin reflecția conștientă și zilnică putem vedea unde se ascunde ego-ul și putem lua măsuri pentru a-i reduce influența. În viața ta, întreabă-te, acționezi dintr-un scop adevărat sau doar pentru a-mi satisface ego-ul? Reflecția zilnică creează claritate, permițându-ne să rafinăm continuu comportamentul nostru. Construind acest obicei, poți cultiva un simț mai profund al autocunoașterii, unul care te ajută să recunoști atunci când acțiunile tale sunt ghidate de ego și nu de rațiune. Prin reflecția zilnică, demontezi activ puterea pe care ego-ul o are asupra ta, pas cu pas, zi de zi. Detașarea de la laude și critici. Epictet despre externe. În timp ce Marcus Aurelius punea accent pe introspecție, Epictet, un alt maestru stoic, s-a concentrat pe detașarea de influența opiniilor externe. În învățăturile sale, Epictet avertiza frecvent că dorința de laude sau teama de critică era o cale sigură de a lăsa ego-ul să preia controlul. Principiul său fundamental era simplu: opiniile altora sunt factori externi și, prin urmare, sunt dincolo de controlul nostru. A permite laudele sau criticile să dicteze sensul nostru al sinelui înseamnă a preda puterea noastră unor forțe externe. Epictet ne amintește că fericirea și liniștea interioară nu trebuie niciodată să depindă de ce spun sau ce cred alții despre noi. El argumenta că atunci când ne bazăm valoarea pe judecățile altora, devenim sclavi ai acelor judecăți. Ego-ul este mereu flămând de validare, mereu temător de dezaprobare, iar această poftă ne menține într-o stare de turbulență emoțională. Detasarea de la externe înseamnă să înțelegem că laudele nu te fac mai bun și criticile nu te fac mai rău. Este vorba despre a-ți întemeia valoarea de sine pe ceva mult mai stabil, propriul caracter. Epictet ne încurajează să ne concentrăm asupra a ceea ce putem controla: gândurile noastre, acțiunile noastre și modul în care răspundem la situații, mai degrabă decât să alergăm după aprobarea mereu schimbătoare a altora. Pentru a stăpâni ego-ul, trebuie să practicăm renunțarea la nevoia de validare externă. Când încetezi să cauți laude și să te temi de critici, te eliberezi de montagne ruseul emoțional pe care ego-ul îl creează. Devii rezistent, indiferent față de urcușurile și coborâșurile opiniei publice și ancorat în propriul tău busol interior. Practicarea umilinței și a conștientizării, Seneca despre a nu căuta recunoaștere publică. Pentru stoici, umilința era mai mult decât o virtute.
era o practică esențială pentru a ține ego-ul sub control. Seneca, om de stat roman și filosof stoic, sublinia adesea pericolele căutării recunoașterii publice sau a aprecierii pentru realizările proprii. În viziunea sa, dorința de faimă, aplauze și distincții era o manifestare a ego-ului care ducea la suferință și autoiluzie. Abordarea lui Seneca era simplă, dar profundă. Fă ceea ce este corect, nu pentru că te privesc alții, ci pentru că este corect. Această mentalitate ne ajută să ne detașăm de nevoia de a fi văzuți sau recunoscuți. Umilința, în acest sens, înseamnă să ne concentrăm pe valoarea intrinsecă a acțiunilor noastre, mai degrabă decât pe recompensele lor externe. Într-o lume care ne încurajează constant să ne promovăm, să căutăm aprecieri, urmăritori și admirație, sfatul lui Seneca este radical. Trăiește pentru tine, nu pentru mulțime. Fii conștient de motivul pentru care faci ceea ce faci. Este pentru că vrei să te observe lumea sau pentru că ești dedicat să trăiești conform valorilor tale. Practicarea umilinței este un proces continuu de a-ți aminti că valoarea ta nu este legată de câți oameni îți cunosc numele sau de câți îți laudă eforturile. Adevărata măiestrie este tăcută, nu are nevoie de aplauze. Ea înflorește în urmărirea liniștită a excelenței de dragul ei. Pe măsură ce cultivi această practică, ego-ul își pierde puterea, pentru că nu se mai poate hrăni din nevoia de recunoaștere. Cum să construiești autocontrolul prin acțiuni, nu prin vorbe? Stoicismul învață că vorbele sunt ieftine, acțiunile spun mai mult. Ego-ul îi determină adesea pe oameni să vorbească despre ceea ce vor face, să se laude cu planurile sau realizările lor. Dar calea stoică este să te concentrezi pe muncă în sine, nu pe povestirea în jurul ei. Autocontrolul nu se obține anunțându-ți obiectivele lumii sau căutând validare pentru fiecare succes minor. Se construiește prin acțiuni consecvente și disciplinate. Când te concentrezi pe a face, mai degrabă decât pe a vorbi, depășești nevoia ego-ului de recunoaștere. Înveți să găsești satisfacție în procesul în sine, știind că îți faci treaba, indiferent cine observă. Lumea este plină de zgomot. Oameni care vorbesc, se laudă, caută atenție. Dar calea stoică este una de efort liniștit și determinat. Angajându-te în acțiuni, prezentându-te zilnic pentru a lucra la meșteșugul, obiectivele sau dezvoltarea ta personală, îți construiești stăpânirea de sine. Această dedicare tăcută te deosebește de cei care sunt sclavii dorinței ego-ului de atenție. Adevărata măiestrie nu are nevoie să fie strigată de pe acoperișuri. Ea vorbește de la sine prin calitatea muncii tale, integritatea acțiunilor tale și forța caracterului tău. Pe măsură ce practici aceasta, nevoia de a te lăuda sau de a căuta aprobare dispare. Vei cunoaște valoarea ta din interior și aceasta este mai puternică decât orice recunoaștere externă. Puterea de a trăi cu virtute, integritate și scop ca mijloc de a reduce ego-ul la tăcere. La baza filozofiei stoice se află ideea că ar trebui să trăim conform virtuții. Pentru stoici, virtutea însemna trăirea în armonie cu înțelepciunea, curajul, dreptatea și cumpătarea. Aceste principii sunt ghiduri atemporale care ne ajută să rămânem fideli celor mai înalte versiuni ale noastre și sunt antidotul suprem împotriva ego-ului. Ego-ul prosperă din egoism, din dorința de a părea mai bun decât ceilalți, din nevoia de validare externă. Dar trăirea cu virtute
mută atenția de la ceea ce cred alții la ceea ce contează cu adevărat, trăirea cu integritate. Când te angajezi în virtute, nu mai ești condus de cerințele ego-ului pentru recunoaștere sau superioritate. În schimb, ești motivat de un scop mai profund, să trăiești conform a ceea ce este bine și drept. Integritatea înseamnă să faci ceea ce este corect, chiar și atunci când nimeni nu te vede. Înseamnă să fii sincer cu tine însuți, chiar și atunci când este inconfortabil. Și înseamnă să-ți urmărești obiectivele nu pentru faimă sau avere, ci pentru că se aliniază valorilor tale. Când trăiești cu scop, ego-ul devine irelevant. Nu te mai compari cu ceilalți sau nu mai cauți aprobarea lor, pentru că misiunea ta este mai mare decât atât. Trăiești pentru ceva mai mare, ceva mai semnificativ, iar aceasta îți dă putere. Scopul reduce ego-ul la tăcere, pentru că mută atenția de la tine la lume, la cum poți contribui, cum poți servi, cum poți face o diferență. Tehnici pentru a renunța la comparație și la nevoia de validare externă. Comparația este unul dintre instrumentele preferate ale ego-ului. Se hrănește cu observarea altora și măsurarea propriei valori în raport cu a lor. Fie că este vorba de succes, bogăție sau aparență, comparația duce întotdeauna la nemulțumire, deoarece te concentrează pe ceea ce îți lipsește, mai degrabă decât pe ceea ce ai. Stoicii știau că comparația este o capcană. În loc să privească în exterior și să se compare cu ceilalți, ei se concentrau pe interior, comparându-se cu sinele lor din trecut. Progresul, nu perfecțiunea, era scopul, iar progresul este semnificativ doar atunci când este măsurat în raport cu propriul potențial. Pentru a renunța la comparație, practică recunoștința pentru propria ta călătorie. Recunoaște că fiecare este pe propriul drum și că succesul sau eșecul altora nu are nicio legătură cu valoarea ta. Când încetezi să te compari, te eliberezi de anxietatea constantă de a fi la înălțime. Te poți concentra apoi pe ceea ce contează cu adevărat: propria ta creștere, propria ta măiestrie. La fel, a renunța la nevoia de validare externă înseamnă să recunoști că valoarea ta este intrinsecă. Nu vine din ceea ce cred sau spun alții despre tine. Această schimbare de perspectivă este crucială în stăpânirea ego-ului, deoarece elimină sursa puterii ego-ului, opiniile altora. Importanța concentrării pe dezvoltarea interioară, nu pe recompense externe. Într-o lume obsedată de realizări, premii și recunoaștere, stoicismul oferă o perspectivă diferită. Singurele recompense care contează sunt cele pe care ți le oferi tu însuți. Stoicii ne amintesc că succesul exterior este trecător, în timp ce dezvoltarea interioară este durabilă. Ego-ul dorește ca lumea să-ți observe realizările, să-ți aplaude succesul. Dar adevărata măiestrie vine din a ști că evoluezi, chiar dacă nimeni altcineva nu vede asta. Concentrează-te pe propria ta dezvoltare, pe a deveni mai înțelept, mai disciplinat, mai rezilient. Acestea sunt lucrurile care îți vor fi de folos pe termen lung, mult mai mult decât orice trofeu sau titlu. Dezvoltarea interioară înseamnă să devii cea mai bună versiune a ta, nu pentru lume, ci pentru tine. Este vorba despre a-ți stăpâni emoțiile, gândurile și acțiunile. Iar când faci asta, nevoia de recunoaștere exterioară dispare, deoarece ești sigur de cine ești și de progresul pe care l-ai realizat. Dezvoltarea rezilienței față de laudă și critică, tratarea lor ca indiferente față de călătoria personală. Lauda și critica sunt două fețe ale aceleiași monede și ambele sunt la fel de periculoase pentru ego.
Lauda poate umfla ego-ul, în timp ce critica îl poate dezumfla. Dar stoicii ne învață că ambele sunt irelevante. Sunt doar opinii, forțe externe, care nu au nicio legătură cu valoarea ta reală. Pentru a dezvolta reziliență față de ambele, practică tratarea lor ca fiind indiferente. Laudă nu te face mai bun, iar critica nu te face mai rău. Sunt doar feedback, iar modul în care alegi să reacționezi la ele este ceea ce contează. Rămânând indiferent față de ambele, îți menții ego-ul sub control. Nu permiți laudei să te facă arogant sau criticii să te facă nesigur. În schimb, rămâi concentrat pe propriul drum, propria creștere și propriul sentiment de valoare. Aceasta este forma supremă de măiestrie, a fi neclintit de opiniile altora, încrezător în propria ta călătorie. În concluzie, stăpânirea ego-ului nu este o sarcină ușoară, dar abordarea stoică oferă o hartă puternică. Prin autoreflecție zilnică, detașare de exterior, practicarea umilinței, concentrarea pe acțiuni în loc de cuvinte, trăirea cu virtute, renunțarea la comparație și dezvoltarea rezilienței față de laudă și critică, poți reduce treptat ego-ul la tăcere și poți trăi o viață de adevărată autostăpânire. Recompensele sunt profunde: pace interioară, împlinire durabilă și libertatea de a trăi conform celor mai înalte valori ale tale. Numărul 5. Paradoxul puterii în tăcere. Puterea este un cuvânt care evocă imagini de forță, control și dominație. În lumea de astăzi, puterea este adesea afișată prin acțiuni zgomotoase, îndrăznețe, prin cuvinte, actualizări de status și autopromovare constantă. Oamenii se luptă să fie remarcați, să fie văzuți ca puternici și importanți. Dar iată paradoxul: puterea reală nu strigă. Puterea reală nu are nevoie să se declare. Ea stă liniștită în cei care s-au stăpânit pe ei înșiși, în cei care au încrederea de a acționa fără a avea nevoie de recunoaștere. Aceasta este abordarea stoică a puterii, o formă de măiestrie tăcută care nu tânjește după atenție, ci își trage puterea din disciplină și acțiune interioară. Puterea încrederii. Tăcute. Stoicii au înțeles un adevăr profund. Adevărata putere rezidă adesea în încrederea tăcută, mai degrabă decât în afișările evidente de forță. Când te-ai stăpânit pe tine însuți, când nu mai ai nevoie de validarea celorlalți, nu mai simți impulsul de a-ți demonstra valoarea. Îți cunoști valoarea. Ești ancorat de propriul tău scop, nu de aplauzele sau recunoașterea din exterior. Aceasta este esența măiestriei tăcute, încrederea care vine din interior, nu din zgomotul lumii din jurul tău. Imaginează-ți un munte. Are nevoie muntele să-și declare prezența? Are nevoie să strige pentru atenție sau să se laude cu măreția sa? Nu, el pur și simplu există, puternic, stabil, de neclintit. Puterea sa este evidentă pentru toți cei care îl văd, nu pentru că cere să fie văzut, ci pentru că este. Aceasta este puterea tăcerii. Comandă respect fără să rostească un cuvânt. Influențează fără să se impună asupra altora. Același lucru este valabil pentru cei care îmbrățișează măiestria tăcută. Acțiunile lor, caracterul lor și disciplina lor vorbesc mai tare decât orice cuvinte. Stoicii și puterea acțiunii. Stoicii, în special figuri precum Marcus Aurelius, Seneca și Epictet, au câștigat influență nu prin discursuri grandioase sau autopromovare, ci prin disciplina lor neclintită, măestria personală și modul în care își trăiau viețile. Pentru ei,
puterea nu era despre a controla pe alții, ci despre a se controla pe ei înșiși. Marcus Aurelius, unul dintre cei mai puternici oameni din istorie ca împărat al Romei, este un exemplu perfect în acest sens. Deși avea autoritatea de a comanda armate și de a face legi, el a subliniat adesea importanța controlului asupra propriei minți. Nu vedea puterea ca pe un instrument de dominare a altora, ci ca pe o responsabilitate de a trăi în conformitate cu virtutea. În Meditații, Marcus scria frecvent despre importanța umilinței, amintindu-și să nu fie influențat de capcanele puterii sau de opiniile altora. Leadership-ul său nu era marcat de grandiozitate sau de o nevoie de recunoaștere, ci de abordarea sa calmă, constantă și principială asupra guvernării. Și Seneca înțelegea importanța acțiunii peste cuvinte. Ca filozof stoic și consilier al împăratului Nero, Seneca avea o influență imensă, dar își amintea constant, atât lui însuși cât și celorlalți, că adevărata măestrie vine din interior. El a scris odată: "Nu omul care are prea puțin este sărac, ci cel care dorește mai mult." Prin aceasta, Seneca subliniază diferența dintre puterea superficială, bazată pe bogăție, statut sau recunoaștere, și puterea mai profundă, mai durabilă a autodisciplinei și mulțumirii. Puterea lui Seneca nu rezida în cuvintele sau titlurile sale, ci în capacitatea sa de a rămâne fidel principiilor sale, chiar și în fața adversităților. Epictet, născut sclav și devenit ulterior filozof, a demonstrat cum măestria tăcută poate depăși chiar și cele mai dure circumstanțe. Învățăturile sale au subliniat că singura adevărată putere pe care o avem este asupra propriilor gânduri și acțiuni. Forțele externe, statutul, bogăția, recunoașterea, sunt trecătoare și dincolo de controlul nostru. Epictet a predat că adevărata putere constă în modul în care alegem să răspundem vieții, nu în cât de tare proclamăm importanța noastră în ea. Acești stoici nu se lăudau cu puterea lor și nu căutau validare prin recunoaștere. Puterea lor era în acțiunile lor, în reziliența lor și în angajamentul lor de a trăi virtuos. Ei au înțeles că adevărata putere nu are nevoie să fie declarată, este evidentă în modul în care trăiești. De ce tăcerea este mai puternică decât lăudăroșenia? În lumea de astăzi, tăcerea este mai puternică decât oricând. Trăim într-o cultură obsedată de vizibilitate. Platformele de social media sunt inundate de oameni care își transmit realizările, opiniile, viețile, toate într-un efort de a fi văzuți și recunoscuți. Dar iată problema. Cu cât căutăm mai mult validarea celorlalți, cu atât devenim mai puțin puternici. De ce? Pentru că ne punem valoarea de sine în mâinile altora. Permitem factorilor externi, like-uri, comentarii, urmăritori, să dicteze sensul nostru de valoare. Abordarea stoică a puterii este însă radical diferită. Ea învață că adevărata putere vine din interior, din abilitatea de a-ți controla propria minte, emoții și acțiuni. Când te concentrezi pe propria ta creștere, când lucrezi liniștit și cu perseverență spre obiectivele tale, devii de neoprit. Nu ești influențat de opiniile altora sau de nevoia de recunoaștere. Puterea ta rezidă în disciplina ta, în perseverența ta și în angajamentul tău neclintit față de auto-îmbunătățire. Tăcerea în acest context este o formă de putere. Ea arată că nu ai nevoie de validare pentru a merge mai departe. Nu ai nevoie să strigi despre succesele tale, pentru că acțiunile tale vorbesc de la sine. Măestria tăcută înseamnă să lași munca ta, caracterul tău
și reziliența ta să vorbească. Într-o lume plină de zgomot, cei care îmbrățișează tăcerea se remarcă. Ei comandă respect nu prin cuvinte, ci prin puterea tăcută pe care o întruchipează. Puterea reală nu are nevoie să se anunțe. Unul dintre principiile cheie ale filozofiei stoice este că puterea reală nu are nevoie să se anunțe. Aceasta este evidentă prin acțiuni și rezultate. Aici intervine diferența dintre ego și măiestria tăcută. Ego-ul caută validare constantă, tânjește după recunoaștere și prosperă din aprobarea externă. În schimb, măiestria tăcută este indiferentă la astfel de lucruri. Se concentrează exclusiv pe proces, pe muncă și pe a deveni mai bun în fiecare zi. Gândiți-vă la unele dintre cele mai puternice figuri din istorie. Mulți dintre aceștia nu aveau nevoie să-și declare forța. Aceasta era pur și simplu înțeleasă prin acțiunile lor. Luați, de exemplu, pe Mahatma Gandhi. El nu a condus prin retorică zgomotoasă și forțată. În schimb, a practicat rezistența tăcută, demonstrând puterea acțiunii non-violente. Abordarea sa calmă și fermă în lupta împotriva opresiunii a dus în cele din urmă la independența Indiei. Puterea lui Gandhi nu consta în capacitatea sa de a atrage atenția, ci în angajamentul său neclintit față de principii, chiar și în fața opoziției copleșitoare. În vremurile moderne, luați în considerare pe Nelson Mandela. A petrecut 27 de ani în închisoare, iar la eliberare nu a căutat răzbunare sau să-și laude suferința. În schimb, a urmărit cu tăcere reconcilierea și unitatea pentru Africa de Sud. Puterea lui Mandela nu consta în abilitatea de a striga pentru recunoaștere, ci în abilitatea de a rămâne calm, concentrat și dedicat viziunii sale de pace. Măiestria sa tăcută i-a permis să transforme o întreagă națiune. Aceste exemple arată că adevărata putere nu are nevoie de o scenă, nu are nevoie de aplauze sau atenție. Este evidentă în modul în care cineva trăiește, în acțiunile pe care le întreprinde și în rezultatele pe care le obține. Măiestria tăcută înseamnă să lași munca și caracterul tău să vorbească de la sine, știind că puterea reală nu este ceva ce trebuie declarat, este ceva ce întruchipezi. Măiestria tăcută versus leadership-ul condus de ego. Leadership-ul condus de ego este răspândit în lumea de azi. Îl vedem în politică, în afaceri și pe rețelele sociale. Liderii care caută constant validare, care se laudă cu realizările lor și care trebuie să fie văzuți ca fiind puternici, sfârșesc adesea prin a-și pierde drumul. Nevoia lor de recunoaștere îi orbește față de munca reală a leadership-ului, care este să servească pe alții și să rămână fideli principiilor lor. Măiestria tăcută, pe de altă parte, este antidotul leadership-ului condus de ego. Este despre a te concentra pe ceea ce contează cu adevărat: munca, misiunea și oamenii pe care îi servești. Liderii care practică măiestria tăcută nu sunt preocupați de modul în care sunt percepuți, sunt preocupați de a face un impact real. Acțiunile lor vorbesc mai tare decât cuvintele lor, iar puterea lor vine din disciplina, integritatea și angajamentul față de valorile lor. Luați în considerare un lider precum Warren Buffett. Deși este unul dintre cei mai bogați oameni din lume, Buffett duce o viață simplă. Nu își etalează bogăția și nu caută atenție. Puterea sa vine din înțelegerea profundă a meseriei sale, disciplina în luarea deciziilor și încrederea tăcută în abilitățile sale. Leadership-ul lui Buffett este o formă de măiestrie tăcută. Își lasă munca să vorbească de la sine,
iar ca rezultat comandă un respect imens. În contrast, liderii care caută constant lumina reflectoarelor se pot poticni. Devin atât de consumați de ego-ul lor și de nevoia de recunoaștere, încât pierd din vedere ceea ce contează cu adevărat. Puterea lor este fragilă, dependentă de aprobarea altora și se poate prăbuși rapid când acea aprobare dispare. Măiestria tăcută însă este durabilă. Este înrădăcinată în autodisciplină, reziliență și un profund sentiment al scopului. Acceptarea paradoxului. Paradoxul puterii în tăcere este că, cu cât ești mai tăcut, cu atât devii mai puternic. Într-o lume obsedată de zgomot, cei care pot să se stăpânească, care pot să acționeze fără a avea nevoie de recunoaștere și care pot rămâne concentrați pe creșterea lor interioară, ies în evidență. Măiestria tăcută este arma stoică împotriva ego-ului. Este calea către adevărata putere. Acceptând măiestria tăcută, renunți la nevoia de validare externă. Încetezi să mai cauți aprobare și începi să te concentrezi pe ceea ce contează cu adevărat: creșterea ta, acțiunile tale și integritatea ta. Și făcând asta, devii mai puternic decât cei care strigă după atenție. Devii muntele, puternic, stabil și de neclintit, comandând respect fără să spui un cuvânt. Aceasta este puterea tăcerii, aceasta este puterea măiestriei stoice și aceasta este puterea care, odată ce ai acceptat-o, îți va schimba viața pentru totdeauna. Numărul 6. Depășirea presiunilor și așteptărilor externe. În lumea de astăzi, suntem constant bombardați cu mesaje care ne spun să ne etalăm realizările, să căutăm validare de la alții și să ne măsurăm valoarea prin indicatori externi ai succesului. Social media prosperă pe această idee, un spațiu unde viața este filtrată, realizările sunt amplificate, iar atenția devine moneda valorii personale. Presiunea de a concura și de a fi recunoscut poate fi copleșitoare. Cu toate acestea, acesta este terenul perfect pentru ego, chiar lucrul pe care stoicismul ne învață să-l îmblânzim și să-l reducem la tăcere. Calea stoică ne încurajează să navigăm prin viață diferit, nu strigându-ne realizările de pe acoperișuri, ci trăind cu un scop liniștit, căutând măiestria interioară în loc de laude externe. Abordarea stoică pentru a depăși presiunile externe pune accent pe disciplină, umilință și o concentrare necruțătoare asupra valorilor interioare. Ne învață că adevărata măiestrie este ceva ce cultivi în tine, nu pentru aplauzele lumii, ci pentru propriul tău sentiment de împlinire și creștere. Navigarea așteptărilor sociale. Fără a alimenta ego-ul. Nu este ușor să ignori așteptările societății. Trăim într-o lume în care succesul este adesea echivalat cu faima, averea și statutul. Dar dacă urmărești mereu definiția societății despre succes, riști să pierzi din vedere ceea ce contează cu adevărat: pacea ta interioară, creșterea personală și propriul tău sens al scopului. Cheia pentru a naviga presiunile sociale fără a lăsa să-ți alimenteze ego-ul se află într-un principiu fundamental al stoicismului: distinge între ceea ce este sub controlul tău și ceea ce nu este. Așteptările, opiniile și judecățile societății nu sunt sub controlul tău. Cum răspunzi la ele? Absolut sub controlul tău. Când permiți așteptărilor societății să-ți dicteze acțiunile, îți cedezi puterea. Permiți forțelor externe să-ți determine calea, valorile și, în cele din urmă, fericirea. Dar când îți schimbi atenția spre interior, când te angajezi să trăiești conform propriilor valori,
În loc să cauți aprobarea societății, recâștigi acea putere. Acest lucru nu înseamnă să respingi ambiția sau dorința de a reuși. Înseamnă să redefinim succesul în termenii noștri. În loc să te măsori după standardele externe, titluri, bogăție sau popularitate, te concentrezi pe progresul intern. Îți stabilești propriile obiective, bazate pe ceea ce se aliniază valorilor și creșterii tale personale, nu pe ceea ce spune societatea că ar trebui să atingi. Autodisciplina și angajamentul față de valorile interioare. Pentru a depăși cu adevărat presiunile așteptărilor externe, trebuie să cultivi autodisciplina și să rămâi angajat față de valorile tale interioare. Stoicismul învață că singurul succes adevărat este să trăiești o viață virtuoasă, una ghidată de înțelepciune, curaj, cumpătare și dreptate. Aceste valori nu depind de aprobarea externă, ele sunt personale, interne și complet sub controlul tău. Autodisciplina este instrumentul care îți permite să rămâi pe drumul cel bun atunci când zgomotul lumii exterioare devine prea puternic. Când toți cei din jurul tău urmăresc recompense superficiale, autodisciplina te menține ancorat. Îți amintește că adevărata împlinire nu vine din aplauze sau recunoaștere, ci din faptul că știi că trăiești în armonie cu principiile tale. Acest angajament față de valorile interioare înseamnă că faci ceea ce este corect, nu pentru că va fi observat, ci pentru că este corect. Marcus Aurelius, unul dintre cei mai respectați filozofi stoici, își amintea adesea că opiniile altora sunt trecătoare și că ceea ce contează cu adevărat este dacă a trăit sau nu în conformitate cu natura și rațiunea. Când te angajezi față de valorile tale, încetezi să-ți faci griji dacă ceilalți aprobă alegerile tale. Câștigi o încredere liniștită, un sentiment de pace, pentru că știi că trăiești autentic. Acțiunile tale devin expresii ale a ceea ce ești, mai degrabă decât încercări de a câștiga validarea lumii. Adevărata măiestrie este pentru tine, nu pentru lume. Una dintre cele mai profunde lecții ale stoicismului este că adevărata măiestrie este pentru tine, nu pentru lume. Filozofii stoici au înțeles că recompensele externe, bogăția, faima, recunoașterea, sunt trecătoare și, în cele din urmă, dincolo de controlul nostru. Dar ceea ce putem controla este caracterul nostru, răspunsurile noastre la provocările vieții și dedicarea noastră față de creșterea personală. Măiestria tăcută înseamnă că te concentrezi pe a deveni cea mai bună versiune a ta, indiferent dacă cineva observă sau nu. Este despre satisfacția care vine din faptul că știi că ai muncit, că ți-ai perfecționat abilitățile, că ai rămas disciplinat și angajat față de valorile tale. Acest tip de măiestrie nu are nevoie de un public. Este suficient să știi că ai crescut, că te-ai împins să atingi noi înălțimi. Acest lucru nu înseamnă că ar trebui să eviți succesul sau realizările. Dar atunci când reușești, fă-o pentru tine, nu pentru aplauzele altora. Stoicii credeau că atunci când te concentrezi pe a te stăpâni pe tine însuți, mai degrabă decât pe a impresiona pe ceilalți, ești liber, liber de anxietățile care vin cu căutarea aprobării, liber de frica de eșec, liber de ego-ul care cere recunoaștere. Strategii pentru a te detașa de recunoașterea externă. Detașarea de nevoia de recunoaștere externă este unul dintre cele mai eliberatoare demersuri pe care le poți face pe calea stoicismului. Iată câteva strategii care te pot ajuta să navighezi presiunile validării externe și să rămâi fidel propriei tale direcții. Concentrează-te pe proces, nu pe rezultat. Stoicii credeau că ar trebui să ne concentrăm pe ceea ce putem controla,
efortul, disciplina, acțiunile noastre și nu pe rezultate, care sunt adesea influențate de factori externi. Concentrându-te pe proces, te detașezi de nevoia de recunoaștere, deoarece satisfacția vine din faptul că știi că ai dat tot ce ai mai bun, nu din rezultatele obținute. Practică umilința. Eul prosperă prin recunoaștere și laude. Pentru a-l combate, practică umilința. Recunoaște că laudele externe sunt adesea superficiale și temporare. Reamintește-ți că adevărata măreție nu are nevoie să fie afișată, se exprimă prin acțiuni tăcute și consecvente. Îmbrățișează anonimatul. Există o putere imensă în a lucra în tăcere, fără a căuta atenție. Lumea nu trebuie să știe despre fiecare realizare sau luptă. Acceptă ideea că nu ai nevoie de validare externă pentru a-ți valida eforturile. Măiestria tăcută înseamnă găsirea păcii în cunoașterea faptului că te dezvolți, chiar dacă nimeni altcineva nu este conștient de asta. Jurnalizare și autoreflecție. Fă-ți un obicei din a reflecta asupra motivațiilor tale. Faci ceva pentru că este în armonie cu valorile tale sau pentru că vrei recunoaștere. Jurnalizarea te ajută să rămâi responsabil față de tine însuți și de principiile tale. Îți menține atenția pe creșterea internă mai degrabă decât pe aprobarea externă. Practică recunoștința. Recunoștința ajută la schimbarea atenției de la ceea ce îți lipsește, cum ar fi recunoașterea, la ceea ce ai deja. Practicând recunoștința pentru propria ta creștere și pentru lecțiile învățate pe parcurs, devii mai puțin dependent de laudele externe. Găsirea păcii în progres fără validare. Scopul suprem al măiestriei tăcute este să găsești pacea în progres fără a avea nevoie de validarea celorlalți. Această pace vine din cunoașterea faptului că trăiești în armonie cu valorile tale, că te dezvolți și te îmbunătățești în moduri care contează pentru tine, nu pentru societate. Când renunți la nevoia de validare externă, te eliberezi de stresul și anxietatea care vin odată cu încercarea constantă de a îndeplini așteptările altora. Nu mai alergi după o țintă mereu în mișcarea aprobării, ci te concentrezi pe propria ta călătorie. Pacea pe care o găsești în progres este înrădăcinată în ideea stoică de ataraxia, o stare de calm și liniște care vine din conștientizarea faptului că ai făcut tot ce ai putut, că ai controlat ceea ce se putea controla, iar restul este dincolo de influența ta. Adevărata măiestrie nu are nevoie de o scenă, nu are nevoie de aplauze, este tăcută, consecventă și profund personală. Când îmbrățișezi această abordare stoică a vieții, găsești un sentiment de împlinire pe care recompensele externe nu îl pot oferi niciodată. Devii imun la suișurile și coborâșurile opiniei publice, ancorat în cunoașterea faptului că valoarea ta nu este supusă dezbaterii, este definită de tine și doar de tine. Aceasta este esența depășirii presiunilor și așteptărilor externe. A trăi pentru tine însuți, nu pentru lume. În acest fel, descoperi adevărata putere a măiestriei tăcute, arma stoică împotriva ego-ului. Numărul 7. Stăpânirea silențioasă și scopul. Calea stoică către împlinirea adevărată. Într-o lume dominată de zgomot și distrageri constante, practica stăpânirii silențioase nu este doar un instrument pentru creștere personală, este o poartă către o viață trăită cu scop și semnificație. Nu este vorba despre a căuta recunoaștere sau validare, este vorba despre a-ți cultiva lumea interioară astfel încât să se alinieze cu valorile și idealurile tale cele mai înalte. Urmărirea stoică a stăpânirii silențioase este inseparabilă de o viață trăită cu scop, pentru că scopul este cel care ne ancorează, cel care ne dă puterea să ne ridicăm deasupra ego-ului și a cerințelor sale
necontenite de atenție. Conectarea stăpânirii silențioase cu o viață cu scop și semnificație. În esență, stăpânirea silențioasă înseamnă să te dedici stăpânirii minții tale, acțiunilor și reacțiilor tale, fără a-ți difuza progresul. Este un proces liniștit și deliberat de a deveni mai bun, mai puternic și mai virtuos în fiecare zi, fără a avea nevoie ca alții să observe. Dar pentru ca această stăpânire de sine tăcută să fie sustenabilă, ea trebuie ancorată într-un sentiment mai larg de scop. Fără scop, stăpânirea silențioasă este ca o navă fără busolă, în derivă, fără direcție și ușor influențată de valurile ego-ului și presiunile externe. Scopul oferă direcție acțiunilor noastre. Când înțelegi de ceul tău, angajamentul tău față de stăpânirea silențioasă devine mai clar. Stoicii credeau că fiecare individ are un scop, un rol unic de jucat în ordinea măreață a cosmosului. Acesta nu era un destin mistic, ci o înțelegere profund practică că viața umană înseamnă a contribui la binele mai mare, a-ți împlini potențialul și a trăi în armonie cu natura și rațiunea. Ancorând stăpânirea silențioasă într-un scop, ne permitem să ne concentrăm pe ceea ce contează cu adevărat. Încetăm să alergăm după aplauzele celorlalți, pentru că realizăm că scopul nostru nu este să impresionăm sau să dominăm, ci să slujim ceva mai mare decât noi înșine. În acest fel, stăpânirea silențioasă și scopul sunt profund interconectate. Una o împuternicește pe cealaltă. A trăi pentru idealuri superioare, stoicismul și scopul. Stoicii ne încurajează să trăim pentru idealuri mai înalte. Marcus Aurelius, unul dintre cei mai mari exponenți ai stoicismului, a scris deseori despre importanța slujirii umanității. El credea că fiecare individ are un rol în întregul mai mare al societății și că scopul nostru este să contribuim semnificativ la acel întreg. Stăpânirea silențioasă ne ajută să ne îndeplinim acest scop, concentrându-ne pe dezvoltarea interioară mai degrabă decât pe realizările exterioare. Când te dedici stăpânirii minții, emoțiilor și acțiunilor tale, devii în mod natural mai capabil să-i ajuți pe ceilalți. Devii mai de încredere, mai compasiv și mai just. Acestea sunt virtuțile pe care le prețuiește stoicismul: curajul, dreptatea, înțelepciunea și cumpătarea. Aceste virtuți nu sunt menite să fie afișate ca niște insigne de onoare pentru ca lumea să le vadă. Ele sunt menite să fie practicate în liniște și cu consecvență, ca un mod de viață. Alinindu-ți stăpânirea silențioasă cu urmărirea virtuții, începi automat să trăiești pentru un scop mai înalt. Nu mai cauți să-ți satisfaci ego-ul, care tânjește constant după validare și recunoaștere. În schimb, te concentrezi pe a fi cea mai bună versiune a ta, nu pentru aprobarea altora, ci pentru că asta înseamnă să trăiești o viață bună. Stăpânirea silențioasă în acest context nu este doar autodisciplină. Este autodisciplină în slujba a ceva mai mare, fie că este vorba de comunitatea ta, familia ta sau pur și simplu lumea din jurul tău. Cum calmează scopul ego-ul? Ego-ul prosperă din atenție. Își dorește să fie recunoscut, celebrat și admirat. Dar când ai un scop clar în viață, ego-ul se liniștește. De ce? Pentru că scopul îți oferă ceva mai mare decât tine însuți asupra căruia să te concentrezi. Scopul îți redirecționează energia de la dorința constantă de validare către acțiuni semnificative. Când știi ce urmărești, opiniile altora devin mai puțin relevante. Nu mai simți nevoia să îți proclami realizările, deoarece scopul tău nu este să obții recunoaștere, ci să îți îndeplinești rolul cât mai bine posibil.
Stăpânirea silențioasă îți permite să te concentrezi pe această misiune internă, fără a fi distras de zgomotul exterior al aprobărilor sau criticilor. În filosofia stoică, conceptul de eudaimonia, o stare de înflorire și trăire în conformitate cu valorile tale cele mai înalte, este strâns legat de scop. Nu este vorba despre fericirea superficială, ci despre a trăi în așa fel încât să scoți la iveală ce e mai bun în tine. O persoană care și-a găsit scopul nu are nevoie de aprobarea altora pentru a se simți împlinită. Satisfacția vine din interior, din conștiința că trăiește în armonie cu valorile sale. Stăpânirea silențioasă este practica ce îți permite să trăiești în acest mod. Când te dedici unei îmbunătățiri personale liniștite, ghidat de un scop clar, încetezi să cauți validare externă. Ești prea concentrat pe a deveni persoana pe care știi că o poți fi, iar această concentrare nu lasă loc pentru interferența ego-ului. Ego-ul este zgomotos, dar scopul este calm și constant. Scopul îți permite să treci prin furtunile vieții fără să fii influențat de nevoia de recunoaștere. Stăpânirea silențioasă ca aliniere cu valorile adevărate. Într-o lume care ne presează constant să performăm și să ne dovedim valoarea, stăpânirea silențioasă este o rebeliune împotriva superficialului. Este urmărirea liniștită a trăirii în armonie cu valorile tale adevărate, mai degrabă decât cu standardele societății. Când practici stăpânirea silențioasă, alegi să îți definești viața după busola ta internă, nu după indicatorii externi de succes, bani, faimă, statut, pe care societatea îi consideră adesea măsuri ale valorii. Stoicii au înțeles că succesul real nu are nimic de a face cu realizările externe. Seneca spunea faimos: cel mai puternic este cel care are putere asupra lui însuși. Adevărata stăpânire, deci, nu înseamnă să cucerești lumea, ci să te cucerești pe tine însuți. Este despre a trăi cu integritate, chiar și atunci când nimeni nu te privește. Este despre a practica umilința, chiar și atunci când ai putea să te lauzi. Este despre a rămâne ancorat în valorile tale, chiar și atunci când lumea te tentează să urmărești recompense trecătoare. Când trăiești pentru valorile tale adevărate, onestitate, bunătate, curaj, autodisciplină, ești liber de nevoia de a căuta constant aprobarea. Sentimentul tău de valoare personală nu vine din modul în care te percep ceilalți, vine din conștiința că trăiești în conformitate cu ceea ce contează cel mai mult pentru tine. Stăpânirea silențioasă este disciplina care te menține pe această cale. Îți amintește că adevărata muncă este internă și că recunoașterea externă nu este doar inutilă, ci poate chiar să te distragă de la scopul tău adevărat. Scopul ca ghid pentru stăpânirea silențioasă. A avea un scop clar este ceea ce te ghidează spre stăpânirea silențioasă. Scopul acționează ca o stea polară, oferindu-ți claritatea și direcția necesare pentru a naviga provocările vieții fără a fi consumat de ego sau de presiuni externe. Când știi care este scopul tău, fiecare acțiune pe care o întreprinzi devine intenționată. Nu mai acționezi din nevoia de a fi văzut sau lăudat. Acționezi pentru că este în acord cu misiunea ta. Scopul te ajută să prioritizezi ceea ce contează și să renunți la ceea ce nu contează. Stoicii erau ferm convinși că trebuie să te concentrezi pe ceea ce este în controlul tău și să lași deoparte ceea ce nu este. Când ai un scop clar, devine mai ușor să renunți la lucrurile care nu te servesc, cum ar fi nevoia de validare sau dorința de a concura cu alții. Îți poți concentra energia pe ceea ce contează cu adevărat: dezvoltarea caracterului tău,
îmbunătățirea abilităților tale și trăirea în conformitate cu principiile tale. Aceasta nu înseamnă că viața devine ușoară sau că nu vei fi tentat de ego sau distrageri externe, dar scopul îți oferă un motiv pentru a rezista acestor tentații. Când ești ancorat în scopul tău, satisfacția trecătoare a laudei sau recunoașterii pălește în comparație cu împlinirea profundă care vine din trăirea unei vieți aliniate cu valorile tale. Măiestria silențioasă ca o cale spre scop. În cele din urmă, măiestria silențioasă nu este doar o practică a autodisciplinei, este un mod de viață. Este un angajament de a trăi în armonie cu valorile tale cele mai profunde și idealurile cele mai înalte, indiferent dacă lumea îți recunoaște eforturile sau nu. Este despre a găsi împlinire în măiestria tăcută asupra propriei persoane, mai degrabă decât în aprobarea celorlalți. Stoicismul ne învață că cea mai puternică persoană este cea care s-a stăpânit pe sine. Măiestria silențioasă este calea spre această autostăpânire, iar scopul este busola care ne menține pe direcția corectă. Când trăim pentru ceva mai mare decât noi înșine, când ne dedicăm idealurilor mai înalte, precum virtutea, serviciul și creșterea personală, ego-ul își pierde puterea asupra noastră. Nu mai avem nevoie să căutăm validare din lumea exterioară, pentru că știm că adevărata noastră valoare vine din interior. În acest fel, măiestria silențioasă nu este doar o armă împotriva ego-ului, este cheia unei vieți cu adevărat pline de scop și semnificație. Ne permite să ne ridicăm deasupra zgomotului și distracțiilor lumii și să ne concentrăm pe ceea ce contează cu adevărat. Să devenim cea mai bună versiune a noastră și să trăim în armonie cu valorile noastre cele mai profunde. Aceasta este calea stoică. Aceasta este calea către măiestria silențioasă. Numărul 8. Pași practici pentru a practica măiestria silențioasă. Măiestria silențioasă este mai mult decât o idee, este un mod de a trăi. În stoicism, măiestria nu înseamnă declarații zgomotoase sau validare externă. Este vorba despre a lucra asupra ta în tăcere și în mod constant, vizând îmbunătățirea fără a avea nevoie de aplauze sau recunoaștere. Dar cum aplici această înțelepciune străveche în haosul vieții moderne? Cum îți menții acea forță interioară fără ca ego-ul, distragerile sau eșecul să te abată de la drum? Aici vom detalia pași practici și aplicabili care te vor ajuta să cultivi măiestria silențioasă în viața de zi cu zi. Aceștia sunt pași care îți vor permite să-ți dezvolți caracterul, să rămâi cu picioarele pe pământ și să te concentrezi pe ceea ce contează cu adevărat. 1. Jurnalizarea și reflexia. Identificarea momentelor în care ego-ul influențează deciziile. Primul pas pentru a stăpâni orice este conștientizarea. Ego-ul acționează adesea în umbră, luând decizii în locul tău, fără ca măcar să realizezi. Acesta este motivul pentru care jurnalizarea este un instrument stoic atât de puternic, te obligă să-ți confrunți gândurile, acțiunile și motivațiile în mod direct. Practica zilnică. Alocă-ți timp în fiecare zi pentru a reflecta asupra acțiunilor și gândurilor tale. Ai luat astăzi o decizie ghidată de nevoia de aprobare? Ai căutat validarea altora pentru a te simți demn? Scrie-le. Fii brutal de sincer cu tine însuți. Acesta este spațiul tău pentru a analiza alegerile fără judecată. Întrebări de adresat. Am fost motivat astăzi de laude externe sau de valorile mele interne? Am acționat din insecuritate, dorind să demonstrez ceva celorlalți? Răspunsul meu la o situație a fost influențat de mândrie sau de frica de a părea slab.
Reflectând și jurnalizând în mod constant, vei începe să observi modele în comportamentul tău. Vei vedea unde ego-ul te duce pe un drum greșit și vei deveni mai priceput să-l identifici în momentul prezent. Măestria silențioasă începe cu acest tip de introspecție, trăind în conformitate cu virtuțile, concentrându-se pe onestitate, curaj, răbdare și înțelepciune. În stoicism, virtuțile sunt totul. Ele reprezintă fundația caracterului și calea către adevărata măiestrie. A trăi conform virtuților înseamnă să îți aliniezi acțiunile cu principii precum onestitatea, curajul, răbdarea și înțelepciunea, indiferent dacă ceilalți observă sau te recompensează pentru asta. Practica zilnică. Când iei decizii, întreabă-te care virtuți te ghidează. Ești onest, chiar și atunci când e dificil? Acționezi cu curaj? Sau alegi calea ușoară pentru a evita disconfortul? Cheia este să practici aceste virtuți de dragul lor, nu pentru că aștepți ceva în schimb. Exemple de virtuți stoice în acțiune. Onestitatea. Spui adevărul, chiar și atunci când o minciună te-ar face să ieși mai bine sau să-ți protejezi ego-ul. Măestria tăcută înseamnă să fii fidel ție însuți și celorlalți, oricât de tentant ar fi să te ascunzi în spatele înșelăciunii. Curajul. Îți înfrunți provocările direct, nu pentru că vrei laude pentru curajul tău, ci pentru că este ceea ce trebuie făcut. Curajul nu are nevoie de spectatori, are nevoie doar de putere interioară. Răbdarea. Când lucrurile nu merg cum vrei, nu reacționezi din frustrare. În schimb, cultivi răbdarea, știind că măiestria necesită perseverență pe termen lung. Înțelepciunea. Căuți înțelegerea nu pentru a părea mai inteligent decât alții, ci pentru că înțelepciunea este o răsplată în sine. În tăcere, înveți și crești, fără să ai nevoie de recunoaștere pentru asta. A trăi conform virtuților este esența măestriei tăcute. Acțiunile tale devin înrădăcinate în principii care nu depind de rezultate externe sau de recunoaștere, iar aceasta te eliberează de capcanele ego-ului. Detașarea de rezultate. Concentrându-te pe efort și proces în loc de rezultate, ego-ul trăiește prin rezultate. Vrea trofee, titluri, vrea dovezi că ai câștigat. Dar măestria tăcută te îndeamnă să-ți schimbi atenția. În loc să urmărești rezultatul, concentrează-te pe efort și proces. Acesta este nucleul filozofiei stoice. Nu poți controla rezultatele, dar poți controla modul în care le abordezi. Practica zilnică. În fiecare sarcină pe care o întreprinzi, fie că e mare sau mică, reamintește-ți că valoarea ta nu este legată de rezultat. Ceea ce contează este cât de conștiincios te dedici procesului. Cum să te detașezi de rezultate? Când lucrezi la un proiect, nu te gândi la cum va fi primit. Gândește-te la cât de mult efort și grijă depui. Măiestria ta vine din munca în sine, nu din recunoașterea care urmează, sau nu. În relații, concentrează-te să fii un partener, prieten sau coleg bun, fără să aștepți nimic în schimb. Măestria tăcută înseamnă să oferi ce ai mai bun și să accepți orice rezultat, știind că ți-ai făcut partea. Când înveți o abilitate nouă, nu te fixa pe cât de repede progresezi sau pe cum te compari cu alții. În schimb, concentrează-te pe disciplina zilnică de a exersa și perfecționa abilitățile tale. Detașându-te de rezultat, te eliberezi de nevoia de validare externă. De asemenea, reduci stresul care vine din încercarea de a controla lucruri care sunt dincolo de puterea ta. Efortul, disciplina și procesul, acestea sunt adevăratele semne ale măiestriei tăcute. Îmbrățișarea eșecului ca pe un profesor, învățarea fără a-ți expune luptele.
Eșecul este inevitabil pe drumul către măiestrie, dar ego-ul face adesea ca eșecul să fie insuportabil, concentrându-se pe modul în care ceilalți percep greșelile tale. Măiestria tăcută, pe de altă parte, îmbrățișează eșecul ca pe o parte esențială a creșterii și nu are nevoie să-și difuzeze lupta. Practica zilnică. Când eșuezi, nu te grăbi să explici sau să te justifici în fața altora. Nu căuta compasiune sau validare. În schimb, reflectează în liniște asupra a ceea ce a mers greșit și cum poți învăța din asta. Pași pentru a îmbrățișa eșecul. Recunoaște eșecul intern. În loc să încerci să-ți ascunzi sau să minimalizezi greșelile, confruntă-le cu onestitate. Eșecul este un indicator, nu capătul drumului. Extrage lecția. Ce poți învăța din asta? Ce schimbări poți face pentru a evita repetarea aceleași greșeli? Măiestria tăcută presupune să internalizezi aceste lecții fără a le transforma într-un spectacol. Mergi mai departe fără tam-tam. Odată ce ai învățat din eșec, mergi mai departe. Nu este nevoie să faci o mare demonstrație despre cât de rezilient ești. Lasă-ți creșterea să fie evidentă prin acțiunile tale, nu prin cuvintele tale. Eșecul nu este ceva de care să te temi sau să-l ascunzi. Este un profesor care îți ascuțește abilitățile și îți adâncește înțelegerea. În tăcere, absorbi lecțiile oferite de eșec, devenind mai puternic și mai înțelept cu fiecare obstacol. Menținerea unei mentalități de măiestrie tăcută în muncă, relații și obiective personale. Măiestria tăcută nu se întâmplă în vid, este ceva ce porți în fiecare aspect al vieții tale. Fie că lucrezi la un proiect, interacționezi cu cei dragi sau urmărești creșterea personală, mentalitatea de măiestrie tăcută rămâne aceeași. Muncă. În viața profesională, măiestria tăcută înseamnă să te concentrezi pe calitatea muncii tale, nu pe recunoașterea pe care o primești. Nu trebuie să fii cel mai gălăgios sau cel mai vizibil. Lasă munca ta să vorbească de la sine și ai încredere că competența ta va fi observată fără să o anunți. Relații. În relațiile tale, măiestria tăcută înseamnă să apari cu integritate și autenticitate, fără a avea nevoie de o confirmare constantă. Îți oferi timpul și energia din dragoste și respect, nu pentru că te aștepți la ceva în schimb. Aceasta creează conexiuni mai profunde și mai semnificative. Obiective personale. Când vine vorba de obiective personale, măiestria tăcută înseamnă perseverență și disciplină. Nu trebuie să spui lumii despre fiecare etapă, mergi pur și simplu înainte, îmbunătățindu-te în liniște și constant. În toate domeniile vieții, măiestria tăcută îți permite să te concentrezi pe ceea ce contează cu adevărat. Creșterea ta, virtuțile tale și acțiunile tale, mai degrabă decât pe laudele sau recunoașterea externă. Construirea rezilienței împotriva distragerilor externe. În lumea de azi, distragerile sunt peste tot. Social media, notificările constante și presiunea de a ține pasul cu aparențele te pot îndepărta cu ușurință de calea măiestriei tăcute. Construirea rezilienței împotriva acestor distrageri este esențială dacă vrei să rămâi dedicat auto-îmbunătățirii liniștite. Practica zilnică. Începe prin minimizarea distragerilor din mediul tău. Stabilește limite în jurul timpului și atenției tale. Nu trebuie să fii disponibil pentru toată lumea, nici să ții pasul cu fiecare tendință sau conversație de pe internet. Strategii pentru reziliență. Limitează-ți timpul pe social media. Dacă te surprinzi comparându-ți mereu viața cu a altora sau căutând validare prin aprecieri și comentarii, e timpul să faci un pas înapoi.
Măestria tăcută nu este despre cum pari online, este despre cine ești când nimeni nu te privește. Creează blocuri de timp pentru munca profundă. Rezervă momente specifice în timpul zilei pentru a te concentra pe sarcini importante, fără întreruperi. Dezactivează notificările, închide filele inutile și scufundă-te în muncă. Practică mindfulness. Ori de câte ori te simți atras de distrageri, oprește-te și întreabă-te: îmi servește acest lucru obiectivele? Mindfulness-ul te ajută să recâștigi controlul asupra atenției tale și să te concentrezi pe ceea ce contează cu adevărat. Distragerile vor fi mereu acolo, dar angajamentul tău față de măestria tăcută te poate ajuta să le navighezi cu disciplină și scop. Măestria silențioasă în practică. Măestria silențioasă este o călătorie, nu o destinație. Este un angajament față de autoperfecționare zilnică, ghidată de virtuți stoice precum onestitatea, curajul, răbdarea și înțelepciunea. Este vorba despre concentrare pe proces, acceptarea eșecului și renunțarea la nevoia de recunoaștere exterioară. Practicând jurnalul și reflecția, trăind conform virtuților, detașându-te de rezultate și construind reziliență împotriva distragerilor, cultivi măestria silențioasă în fiecare aspect al vieții tale. Această abordare nu presupune gesturi grandioase sau afișări publice. Este despre creștere liniștită și constantă, care vorbește de la sine. Într-o lume care cere constant atenție, măestria silențioasă este o armă puternică împotriva ego-ului. Îți permite să trăiești cu scop, disciplină și integritate, fără să ai nevoie ca lumea să observe. Adevărata măestrie prioritizează valori precum onestitatea, curajul, răbdarea și înțelepciunea în locul recompenselor exterioare. Lumea îți poate oferi laude sau dispreț, dar un stoic nu își bazează valoarea de sine pe aceste lucruri trecătoare. În schimb, se angajează să trăiască virtuos. Practica zilnică. În fiecare zi, alege o virtute pe care să te concentrezi. De exemplu, astăzi te concentrezi pe răbdare. Fă un efort conștient să practici răbdarea în fiecare întâlnire, fie că ești blocat în trafic sau ai de-a face cu un coleg dificil. Cheia este să îți antrenezi mintea să prioritizeze virtutea, indiferent de cât de frustrantă sau stresantă ar putea fi situația. Exemple de virtuți în acțiune. Onestitate. Spune adevărul chiar și când este incomod. Fii onest cu tine însuți și cu ceilalți, mai ales când ar fi mai ușor să înșeli. Curaj. Acceptă provocările, nu pentru recunoaștere, ci pentru că înfruntarea lor construiește putere. Curajul nu înseamnă lipsa fricii, înseamnă să acționezi în ciuda fricii. Răbdare. Rezistă impulsului de a acționa impulsiv. Fii răbdător cu obiectivele tale, progresul tău și cu ceilalți. Măestria este un proces lent, iar răbdarea te ajută să rămâi pe drum. Înțelepciune. Caută cunoaștere și fii deschis să înveți din fiecare situație. Înțelepciunea nu înseamnă să știi totul, înseamnă să fii dispus să înveți și să crești. Trăirea virtuoasă este esența măestriei silențioase. Este despre a te concentra pe ceea ce este corect, nu pe ceea ce este ușor sau popular. 3. Detașarea de rezultate. Concentrarea pe efort și proces. Una dintre cele mai mari capcane ale ego-ului este atașamentul față de rezultate. Fie că este vorba de câștigarea unei competiții, obținerea unei promovări sau impresionarea cuiva, adesea ne atașăm valoarea de sine de rezultate. Stoicismul ne învață că nu controlăm rezultatele, controlăm eforturile noastre. Când te detașezi de rezultate,
te eliberezi de anxietatea de a avea nevoie ca lucrurile să meargă într-un anumit fel. Practica zilnică. În fiecare zi, amintește-ți că poți controla doar acțiunile tale, nu rezultatele. Înainte de a începe o sarcină, spuneți: voi da tot ce am mai bun, dar eliberez rezultatul. Fie că reușești sau eșuezi, asta nu te definește. Ceea ce te definește este dedicarea ta față de proces. Exemple. La locul de muncă, concentrează-te pe a-ți face treaba cât mai bine posibil, nu pe obținerea unei măriri sau promovări. Acestea pot veni, dar sunt produse secundare, nu obiective. În relațiile personale, fii amabil și autentic, fără a aștepta nimic în schimb. Detașează-te de nevoia de reciprocitate sau aprobare. În sănătate și fitness, concentrează-te pe practica zilnică de exerciții și nutriție, nu doar pe numărul de pe cântar. Detașându-te de rezultate, vei descoperi că eforturile tale devin mai pure. Nu mai ești condus de validarea externă, ci de dorința de a te îmbunătăți și de a crește. 4. Acceptarea eșecului ca profesor. Învățarea fără nevoia de a-ți anunța luptele. Eșecul este o parte inevitabilă a oricărei călătorii către măiestrie. Cu toate acestea, ego-ul nostru vede adesea eșecul ca pe ceva rușinos, ceva de ascuns. Perspectiva stoică este diferită. Eșecul este un profesor, o oportunitate de a învăța și de a crește. Cheia este să îmbrățișezi eșecul în liniște și fără nevoia de a-l anunța lumii. Practica zilnică. De fiecare dată când întâlnești un eșec sau un obstacol, oprește-te și întreabă-te: ce mă învață acest lucru? Notează-l în jurnalul tău. Acceptă că eșecul face parte din proces și înțelege că nu este ceva de care să te rușinezi, ci ceva din care să înveți. Schimbare de mentalitate. În loc să vezi eșecul ca pe o reflecție a valorii tale, vezi-l ca pe o reflecție a nivelului tău actual de abilități. Nu este permanent. Este doar un semnal despre unde trebuie să te îmbunătățești. Evită tentația de a-ți difuza luptele în căutarea simpatiei sau validării. Măiestria silențioasă înseamnă să procesezi eșecul intern și să-l folosești pentru a alimenta creșterea ta. Amintește-ți, măiestria nu înseamnă perfecțiune, înseamnă învățare. Și uneori, cele mai mari lecții vin din cele mai mari eșecuri. 5. Menținerea unei mentalități de măiestrie silențioasă în muncă, relații și obiective personale. Măiestria silențioasă nu este doar ceva ce practici în izolare. Este o mentalitate care ar trebui să pătrundă fiecare aspect al vieții tale. Fie că ești la muncă, în relații sau urmărești obiective personale, principiile stoicismului pot ghida comportamentul tău și pot menține ego-ul sub control. Muncă. În carieră, măiestria tăcută înseamnă să te concentrezi pe meșteșugul și contribuțiile tale, fără a căuta în mod constant recunoaștere. Fii diligent, de încredere și dedicat rolului tău, dar rezistă tentației de a-ți promova eforturile. Lasă munca ta să vorbească de la sine. Relații. Măiestria tăcută în relații înseamnă să fii prezent și să sprijini fără a aștepta nimic în schimb. Nu trebuie să controlezi sau să manipulezi pe alții pentru a-ți satisface nevoile. În schimb, fii o prezență constantă și echilibrată, oferind valoare prin acțiunile tale, nu prin cuvinte. Obiective personale. Fie că este vorba despre fitness, educație sau un proiect creativ, practică măiestria tăcută concentrându-te pe proces. Nu lăsa eșecurile să te descurajeze și nu căuta aplauze pentru progresul tău. Amintește-ți că această călătorie este doar a ta.
iar măiestria este un efort personal. Practica zilnică, la sfârșitul fiecărei zile, reflectează asupra modului în care ai practicat măiestria tăcută în aceste domenii. Te-ai concentrat pe lucrurile potrivite? Ai acționat cu integritate? Această reflecție te va ajuta să rămâi aliniat cu valorile tale și să-ți rafinezi abordarea continuu. Construirea rezilienței împotriva distragerilor externe și angajamentul față de auto-îmbunătățirea tăcută. În lumea de astăzi, distragerile sunt peste tot. Social media, notificări constante, presiunea de a performa și zgomotul mereu prezent al comparațiilor. Măiestria tăcută necesită reziliență împotriva acestor forțe externe. Ea cere să rămâi concentrat pe creșterea personală, fără a fi influențat de ceea ce fac sau gândesc alții. Practica zilnică. Creează un mediu lipsit de distrageri, unde te poți concentra pe auto-îmbunătățire. Acest lucru poate însemna stabilirea unor limite cu tehnologia, limitarea timpului petrecut pe social media sau programarea unor momente regulate de liniște pentru a reflecta asupra obiectivelor tale. Obiceiuri cheie pentru construirea rezilienței. Conștientizare. Practică prezența deplină în acțiunile tale. Când lucrezi la o sarcină, concentrează-te complet asupra acesteia, fără a lăsa mintea să hoinărească. Disciplină. Respectă-ți rutinele chiar și atunci când motivația scade. Măiestria tăcută nu ține de cum te simți, ci de ceea ce faci, consecvent. Autodisciplină. Recunoaște când ești atras de distrageri și adu-te înapoi. Întreabă-te: acest lucru îmi servește creșterea? Dacă nu, lasă-l deoparte. Măiestria tăcută înseamnă să nu fii influențat ușor de opiniile sau acțiunile altora. Îți cunoști drumul și ești hotărât să-l urmezi, indiferent de ceea ce se întâmplă în jurul tău. Drumul zilnic al măiestriei tăcute. Măiestria tăcută nu este o destinație, este o practică zilnică. Fiecare alegere pe care o faci, fiecare acțiune pe care o întreprinzi, te aduce mai aproape de măiestrie sau te îndepărtează de ea. Cheia este să rămâi cu picioarele pe pământ, să trăiești în conformitate cu valorile tale și să renunți la nevoia de validare externă. Printr-un jurnal și reflexie, trăirea conform virtuților, detașarea de rezultate, acceptarea eșecurilor, menținerea mentalității în toate domeniile vieții și construirea rezilienței împotriva distragerilor, practici arta stoică a măiestriei tăcute. Acest drum nu este ușor, dar este unul dintre cele mai puternice moduri de a construi adevărata forță și pace într-o lume care te împinge constant să cauți validare din partea altora. Amintește-ți, măiestria este tăcută, nu se anunță, nu are nevoie de aplauze. Ea pur și simplu există, devenind mai puternică cu fiecare zi de practică. După cum a spus un stoic, nu-ți explica filosofia, întruchipează-o. Așadar, mergi înainte și întruchipează măiestria tăcută. Îmbrățișarea măiestriei tăcute ca armă stoică. Pe măsură ce ajungem la concluzia acestei explorări a măiestriei tăcute ca armă stoică împotriva ego-ului, este clar că acest concept oferă o abordare profundă și transformatoare a vieții. Calea stoică ne învață că adevărata măiestrie nu constă în a ne striga realizările, ci în cultivarea unei puteri interioare care vorbește de la sine. Măiestria tăcută este întruchiparea umilinței, disciplinei și conștientizării de sine. Este antidotul ego-ului, forța care ne împinge să căutăm validare din partea altora și să ne derivăm valoarea din recunoașterea externă. La baza stoicismului se află ideea că trebuie să ne stăpânim pe noi înșine,
iar maestria tăcută este metoda prin care facem acest lucru. Este angajamentul tăcut, răbdător și constant pentru creșterea personală, fără a avea nevoie de aplauze. Ego-ul prosperă din atenție, din a fi văzut, recunoscut și lăudat. Dar stoicul știe că astfel de dorințe sunt trecătoare și, în cele din urmă, goale. Maestria tăcută, în contrast, este înrădăcinată în dezvoltarea internă, unde singura persoană cu care te întreci ești tu însuți. Este despre a deveni mai bun decât erai ieri, fără distracția de a încerca să impresionezi pe alții. Maestria tăcută ca armă împotriva ego-ului. În lupta împotriva ego-ului, maestria tăcută este cea mai puternică armă a ta. Ego-ul dorește validare și se hrănește din comparație, vrea să fie recunoscut, admirat și văzut ca superior. Totuși, ego-ul este un stăpân capricios. Când lăsăm ego-ul să ne ghideze acțiunile, devenim sclavi ai opiniilor altora, căutând constant aprobare și temându-ne de respingere. Abordarea stoică, având la bază maestria tăcută, demontează această dependență. Concentrându-te pe maestria interioară, înveți să te desprinzi de nevoia de recunoaștere externă. Găsești putere în a-ți cunoaște valoarea, fără a simți nevoia ca alții să o recunoască. Maestria tăcută înseamnă să înțelegi că valoarea ta nu crește sau scade în funcție de opiniile celorlalți. Această detașare de laude și critici te eliberează de turbulențele emoționale pe care ego-ul le provoacă adesea. Nu mai cauți aprobare și nu mai ești condus de teama de judecată. În schimb, devii centrat, ancorat în cunoașterea faptului că progresul tău este doar pentru tine. Maestria tăcută înseamnă să pășești în lume cu o încredere liniștită, știind că acțiunile tale vorbesc mai tare decât orice cuvinte sau laude. Este vorba despre a te concentra pe meșteșugul tău, pe disciplina ta, pe călătoria ta personală, fără a simți nevoia să împărtășești fiecare pas sau succes pentru validare. Ego-ul strigă după atenție, dar stoicul excelează în liniște, indiferent la laudă sau vină, mergând înainte cu scop și autocontrol. Relevanța durabilă a maestriei tăcute astăzi. În lumea de astăzi, unde rețelele sociale și conectivitatea constantă încurajează adesea un comportament demonstrativ, principiul maestriei tăcute este mai relevant ca niciodată. Trăim într-o perioadă în care oamenii sunt condiționați să își afișeze realizările, căutând aprecieri, distribuiri și comentarii ca măsură a valorii lor. Acest lucru creează o cultură a comparației, unde ego-ul prosperă, iar mulțumirea personală se ofilește. Maestria tăcută oferă o alternativă, un mod de a te îndepărta de banda rulantă a autopromovării constante și de a îmbrățișa o viață de pace interioară. Te încurajează să te concentrezi pe ceea ce contează cu adevărat, valorile tale, progresul tău și capacitatea ta de a naviga prin viață cu înțelepciune și reziliență. Stoicul nu are nevoie de lumina reflectoarelor, el strălucește din interior. Practicând maestria tăcută, îți îndrepți atenția de la validarea externă la împlinirea interioară. Găsești pace nu în a fi celebrat de alții, ci în a ști că trăiești în conformitate cu valorile tale și te străduiești spre auto-îmbunătățire în fiecare zi. Această abordare conduce la o împlinire de durată, deoarece se bazează pe lucruri pe care le poți controla. Recunoașterea externă este efemeră și imprevizibilă, dar angajamentul tău față de maestria tăcută este constant. Îți oferă un sentiment de stabilitate, un refugiu departe de zgomotul constant al lumii exterioare. Îmbrățișând maestria tăcută,
Găsește o formă mai profundă și mai durabilă de mulțumire, una care nu este influențată de opiniile altora sau de suișurile și coborâșurile percepției publice. Trăirea unei vieți de putere liniștită, forță interioară și umilință. A trăi o viață de maestrie tăcută înseamnă a îmbrățișa puterea liniștită. Aceasta nu este puterea dominanței sau a controlului asupra altora, ci puterea automaestriei și a forței interioare. Puterea liniștită vine din faptul că știi că ești în controlul tău, al acțiunilor tale, al gândurilor tale și al emoțiilor tale. Este forța care provine din autodisciplină și umilința de a înțelege că ești mereu un lucru în progres. Stoicismul ne învață că adevărata putere constă în abilitatea de a ne guverna pe noi înșine, de a acționa cu înțelepciune și integritate, indiferent de ceea ce pot gândi ceilalți. Umilința este esențială în acest sens. Ne reamintește că nu suntem deasupra nimănui, că progresul nostru este al nostru și nu trebuie comparat cu al altora. Îmbrățișând umilința, ne eliberăm de influența toxică a ego-ului. Nu mai simțim nevoia de a ne lăuda, de a ne etala sau de a căuta aprobare. În schimb, trăim în liniște, în conformitate cu principiile noastre. Sigur că valoarea noastră nu este discutabilă. Maestria tăcută ne învață să ascultăm mai mult decât vorbim, să observăm mai mult decât să performăm și să acționăm cu intenție, mai degrabă decât să reacționăm din impuls. Procedând astfel, cultivăm un sentiment puternic de pace interioară și forță, care nu poate fi zdruncinat de lumea din jurul nostru. Maestria tăcută, arma supremă împotriva ego-ului. În cele din urmă, maestria tăcută este arma supremă împotriva ego-ului, deoarece îți redirecționează atenția de la exterior către interior. Când practici maestria tăcută, nu mai ești subjugat de opiniile altora sau condus de nevoia de recunoaștere. În schimb, ești motivat de o dorință profundă de a crește, de a învăța și de a trăi în conformitate cu cele mai înalte principii ale tale. Maestria tăcută nu înseamnă suprimarea ambiției sau negarea succesului. Mai degrabă, este despre înțelegerea faptului că adevărata maestrie este liniștită. Este despre recunoașterea faptului că cele mai mari realizări ale tale sunt adesea nevăzute de ceilalți, dar profund resimțite de tine. Stoicul care practică maestria tăcută nu este preocupat de obținerea aplauzelor sau de impresionarea lumii. Este concentrat pe a deveni cea mai bună versiune a sa zi de zi, moment de moment, fără a avea nevoie de aplauze. Prin îmbrățișarea maestriei tăcute, te eliberezi de lanțurile ego-ului. Devii stăpânul propriei vieți, neclintit în fața laudelor, criticilor sau așteptărilor exterioare. Acesta este drumul către adevărata autostăpânire și libertate, libertatea de a trăi autentic, cu o încredere liniștită și o putere interioară de neclintit.